După Revoluție, piața consumatorilor de alcool s-a extins cu repeziciune. Unii găsesc motive să bea dacă au o problemă, de bucurie sau pur și simplu că s-au obișnuit. Puteți zări persoane turmentate pe stradă, la spital, în magazine și în locuri neobișnuite, cum ar fi în cimitir. Un telespectator a filmat cum un cetățean, lovit în plin de aburii alcoolului, a fost preluat de un echipaj smurd în cimitirul din Zalău și transportat la spital pentru a primi îngrijiri medicale. Nu știm dacă individul a băut la cimitir sau cum a ajuns acolo, însă cu siguranță a avut mare noroc că a fost găsit de polițiștii comunitari și preluat de echipa smurd, așa că s-a putut trezi la spital și nu printre cruci. Coceniu, stai bă, ieși tu acolo și... Nu știu ce, pe ea,